Faul. Hai, Nicu, tu! Tragi. În centru, mă! Corect. Toni punctează mult la șură. Foarte net în favoarea noastră. Hai, fără, bă! Este fără, nu te-am bucurit! Ieși! Cine dă ea? Așa, mă! Cine a dat golul? Sergiu. Stai, bre, ușor, băi! Nu ți-a rușine, mă? Toni! Nu e mă rubrică de autobuz? Hai, Nicu! Trage de tine! Să filmează, da, băi! Ce frumos a dat. Părinte, apeși tu ceva? Filmează-mă aici, mă! Băi, mai știu acolo că vă loviți, mă! Ce dacă faceți, mă, că nu mai știu în ce direct? Albastru! Ioane! Cum mă filmează ăsta? Trebuie să mă uit exact pe configurație și văd să mai dreapta care au... Bă, Toni, că nu te-a văzut. Bate joc, băi. Hai, Nicu, hai! Vine Pino și vă bagă în sine. Și? Ușor, Nicu, ușor! Hai! Da, băiat, hai-o! Vezi că era Ion? Băi, conducem cu dărul, ce dracu căutați trei în față? Dă-și al treilea. Ce e trei? Am învățat o grămadă și chiar Au doi? de o săptămână. Băi, zice antrenorul ceva, lasă-o dracu de șmecherii. Hai, Nicu, Nicu! Ce-le, bă, Nicule, că nu te miști deloc! Mișcă-te! Nu spune toată lumea. Băi, ăștia străgători. În glumă, de periferia calculator. Sunt și pe la periferie. Între ăștia calculatori. Hai, Jardel! Altă lume. Domnul arbitru. Deci suntem în direct la stadionul când se numește Național. Luați un interviu la antrenor. Dumneavoastră, de ce nu jucați la această oră? Că avem la 10:40. Să înțeleg că sunteți